Mi-am făcut bundiță nouă, măi frunzuliță, dacă ninge, dacă plouă, eu am bundiță. Mă mândresc ca mula lume și arăt bundița, am făcut-o eu anume pentru bundița. Și eu să-i placă tare bundița nouă, mi-ar da o sărutare, poate și două. Ce mi-a spus la horă că și maică ție-i place să fiu eu noră. Cu bundița asta mică și cu proboadă, mă gândeam că nevăstică cum o să-mi șadă. Bundița mea e nouă, ce bine pare, uite-ne pe amândouă, gândite tare. Ieri când mă duceam de vale, mi-a pus bundița, cine mi-a ieșit în cale, taman bădița. Cu bundița asta mică eram frumoasă și tot așteptam să-mi spună că îi